Am bine, vreau găsi la un nou vlog și astăzi ne vom juca un joculeț creepy. Peppa Pig. Fiți atenți. Hai să bagă poza. O să ne bage. Haide, bagă-ne. Bun, ne-a băgat. Uitați cum arată. Noi am venit aici. Deci nu merg roțile, eu n-am bag. Și fratele meu, nu tot nu merg roțile. Deci un MP, de ce e acolo simplu, dacă un MP și că ai un scară. Dacă știți eu că înseamnă bun, am ajuns ziua 1. Bun. What? Acolo e cu noi în casă. Nu mă lasă să deschide. Ei! Ei! Nu mă lasă. Așa. Ui, puteți să-l pus pe Peppa Pig. 49 de Robux, dar n-am Robux. Hai să vedem. Bun. Stai, dai stop la acest videoclip și ce crezi că o să se întâmple la final? O să fac pe mine, doar fiți atenți la videoclip la final. Bună, se repara. E fan joculețul până acum? Da. E camere de filmat! Mă bucur! Opa, clientule sau clientul să te bine, hai. Bun. Mă cam am o zoblovâră 7, dar eu m-am schimbat numiație. E Nelu cu litere mari. Vi las aici în descriere. O să mișcați asta, ați văzut? Vrea iute. Ok. Hot înseamnă iute în engleză. Așa. Ce mai vrei, băi? Fata mea. Bună, doi! E, pleacă tu de aici, că nu-ți fac mie. E, lasă încolo de treabă. What? Bă, ce frică mie. E frică deja. Fortunul e sus. Băgat. Băi, what? Spune cu tine. Ia unde mai am. Mai am o să iau mai multe. Eu mai mi-am jucat jocul ăsta. Era foarte creepy. Vinea Peppa Pig. În loc de oameni. Ce creepy era. Eu am ieșit afară și nu mi-a făcut nimic. Și m-am încăcat pe mine când am văzut fața aia de urâțenie. Are o față de handicapation. Hai mă, lasă încolo. O să pun pe ăsta. Hai, lasă-mă! Așa, bun. Foarte nu închiciuru. Foarte nu închiciuru. Totul este bine. Totul este bine. Foarte, foarte bine. Totul este foarte rău.
Totul este foarte bine. Totul este foarte rău bine. Ha? Doamne ajută, ce m-a speriat. Dar scrieți în comentarii. Tu ești ăsta, nu? Dacă zâmbești, da, tu ești. Bun. Să punem cutiu. Bine că nu mai sunt singur acasă, că apoi mă căcam pe mine. Avem 6 din 7, uitați. 6 din 7. Capitală, măule. Aici. Așa. Trebuie să luăm. Să-mi place joculețul ăsta, îmi place mult. Îi punem. What? Mânia voastră. Bun. 2 lei. Bine, doar 2 lei. 1 leu 99. 1 leu 99 costă. Money! Money! Money. Dăm bani. O furat. Hai, Oliver! Nu știu. Ha! Deci să scrieți 3 puncte. Garaj. Așa nu înțeleg. Următorul client. Nu știu să-mi scriu ăsta pe pic. Oh, facem niște sport. E bine să faceți sport dimineața. Este ok la corpul vostru. Foarte bine. Bun. Bla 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 bla. Am dublu vreo 7, nu știu ce e. Îmi place să-mi iau numere pe Roblox. Numere pe Roblox. Vamos. Pare. Vezi că cred că e un pe papig în spatele tău. Uite-te. Pa! Ai, că era dacă nu e ieșit. Dacă mi-au mască, dacă aveam Robux și îmi iau mască de asta și eu mă uit în fața ei. Vă dați să iau cu brățuna. Are să pe papig în față. Sau dacă cred că e jumpscare. Ai, Doamne, eu așteptam aici să vorbeam. Eu așteptam că puteam, deja plecam, o să vină aici. Ambele. Aia ce-mi place, joculețul, nu-i creepy. Da? E foarte tare. Dar e foarte ceva. Mai mult. Luați hamburgerul. I-am schimbat. What? Eu sunt ultra invizibil, de ce nu mă văd? Ultra invizibil. Așa că mergem pe la bani un pic. Cine are o baie fără oglinzi? Tu? Gigel, tu? Da, fac cu Gigel. N-ai. Foarte. Banii mei. Toți. Banii mei. Portunul. Hai până aici. Îmi place joculețul. Foarte tare. Coașă, după asta să nu pe papir masca pe mine. Așteptăm. Putem să plec. Oh.
Nu putem să plecăm, trebuie să merg la mapul. Dar unde e mapul? Aici. De ce durează să iei mop? Asta vine Peppa Pig. Și noi fai. Asta la să vină Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Poți să scriu în chat. Nu pot. Am uite mai am și aici. Aplica. Mai am încă două. Una. Am uite aici. Mi-e frică mai. Bă, fix în baie trebuia, frate. Am ceasul aici, s-a spericat. Mă spune dacă vrei Peppa Pig. Să plec la baie. Nu, Peppa Pig. Nu, la baie. Arăt-te. Ales-o. O speria Peppa Pig în viața reală. Am niște probleme, putem să plecăm. E bine. Nu, doar trei oameni. Nu sunt oameni care uite acolo! Am dus! Ziua 2. Liga 2. Protecție. O trăiesc aici. Să nu schimbăm cont. Da? Da, ai. Cealaltă, Заводом. Трояк. Я расчался долго сейчас. Ох, его старик Пеппа Пигора. Ты так говорил. Да. Ой, Bun. Mă, cu doi minuni își face așa cu capul, stânga-dreapta. Da. Am văzut două. Și, doamne, și când m-am jucat cu fratele meu, numai am văzut dublă vâră 7, mi-a apărut acolo. Și David. Hot dog. Vrea. Hot dog. Poate de cartof. Bun. Ce-am dat? Da. O lăsat bunici. Hai, fugi. Gata. Ce mai vrei? Vrei să ne mărim? Să mă băti cu tine? Pleacă, bă, că dai din cap, stânga-dreapta. Nu vreau nimic cu tine să fac. Pleacă, mă, n-auzi. Dar nu strangul așa. Bun. Doamne, vorbește cu mine. Eu vorbesc cu mintea mea. Ce doamne.
Dacă mergi din... Hai că îl servesc. Bă! Bine, mă! E frică. Ce frică-i, fraților. Și eu sunt cu voi și l-o servit. Care acest episod? Ce-i de asta? Ce-am așa direct? Ce-i? Îl fac de aici. Ce m-a încăcat pe mine. Nu, deci. O puncă. Da, bă, după acest... Nu mai este, mai este. Ultimul clear de save. Mă fac cu apa, tu bucură și acolo. Da, bla bla bla. Haide. Și așa. Da, fraților, cam cu acest vlog. Ne vedem data viitoare, așa că pas, pa!